Domnul să te bine. Și să cântăm 580, deși nu știm când. În limba engleză, we know the hour. Cu recunoștință, Tatăl nostru, am venit și în seara aceasta înaintea feței Tale, pentru modul minunat în care Tu ne-ai condus toată săptămâna trecută și în special de aseară și până acum. Îți mulțumim că ne-ai ajutat să venim în locul acesta unde este chemat numele Tău și Te rugăm ca după făgăduință să trimiți Duhul Tău cel Sfânt să fie în mijlocul nostru. Binecuvintează pe toți cei prezenți, pe toți cei care au venit în locul acesta, Tată, și Te rog să pregătești și inima noastră pentru ca mesajul din seara aceasta să fie foarte clar în mintea noastră și prin Duhul Sfânt să ne dai și o decizie potrivită pentru viața noastră. Te rugăm să binecuvintezi pe vorbitor și pe traducător pentru ca mesajul Tău să fie foarte bine înțeles și să plecăm de aici binecuvântați de Tine.
Îndură-te de cei care n-au putut să fie prezenți, de cei care au fost aseară și în seara aceasta probabil că n-au ajuns. Tată, acolo unde sunt, să-i urmărești prin Duhul Tău cel bun și să le dai binecuvântarea și dorința de a reveni din nou în locașul Tău de închinare. Încă o dată dorim ca sufletele noastre, locul acesta și inimile tuturor să fie pline de dragoste pentru Tine și pentru împărăția Ta. În numele puternic al Domnului Iisus Hristos Te-am rugat. Amin. Ocupăm loc. Mulțumim din toată inima pentru cei care aseară și-au scris opțiunea pe cardul de reacție. Și vă încurajăm ca și în seara aceasta, când le veți primi, să le primiți cu bucurie și acolo să punctați și să răspundeți la întrebările care vor fi puse. A fost un subiect tare aseară, tare frumos, tare interesant. Fratele Robert Zama ne-a ajutat să înțelegem câte ceva din ceea ce a fost inclus în istoria excepțională pe care o avem în scrierile sacre în cartea lui Daniel despre Imperiul Babilonian, despre Nebucadnețar, despre împărățiile care s-au succedat una după alta până în zilele noastre. Și suntem fericiți pentru că Dumnezeu conduce istoria. Îl invit pe fratele Robert să ne spună câteva impresii de aseară și probabil să ne prezinte și câteva întrebări care au fost puse aseară. Robert și cu fratele Artur, poftiți. Good evening once again. Bună seara din nou. Last night I was very excited that I saw so many of you out here in this wonderful church, the Romanian Seventh-day Adventist Church here. M-am bucurat foarte mult aseară când am văzut mulți care ați venit să împărtășiți timpul cu mine. The pastor was right. We did have an exciting topic that we talked about last night. Într-adevăr, aseară am avut un subiect fascinant de discutat. It is one of the reasons why I am a Christian today. Și subiectul acesta este motivul principal pentru care eu sunt creștin astăzi. It was about a dream, if you remember. A fost vorba despre un vis. It was about a dream that a pagan king of Babylon had. Un împărat păgân al Babilonului a avut acest vis. No other wise man could tell the king what the dream was and what it meant. Și niciun înțelept nu a putut să spună împăratului care a fost visul și ce însemna acest vis. Except there was a captive in his land that obeyed and prayed to the one true God. Însă a fost un captiv, un prizonier în țara aceasta care a putut să descifreze acest vis. And I want to just go through with you just quickly as a recap of what that image looked like in the dream. Și vom recapitula succint ce însemna această imagine care a văzut-o. So there was the head of gold, right? What kingdom did that head of gold represent? Ce împărăție era reprezentată prin capul de aur? Babylon, that's right. Then we move on to the chest and arms of silver, which represented what nation? Apoi ne mutăm la pieptul de argint, ce reprezenta acesta? Medes and the Persians, that's absolutely right. Medo-Persia. Then we get to the thighs and the belly of brass or bronze. What nation did that Apoi represent? ajungem la coapsele de aramă. Ce fel de națiune a fost reprezentată prin aceasta? Greece, that's right. Then we Grecia. have these strong iron legs. What nation did Apoi they am avut picioarele represent? de fier. Ce națiune era reprezentată prin aceasta? Rome, that's right, the Roma. mighty, strong kingdom of Rome. Then we had something interesting. We had the feet of iron and clay. What kingdom did that represent? Apoi am avut degetele picioarelor, practic, din fier și din lut. Ce împărăție reprezenta aceasta? That's a trick question. Asta e o întrebare puțin cu ascuns, cu dichis. The prophecy says that it would be divided. Și profeția ne spune că va fi împărțită. Remember, they will never ever unite again. Europe will never ever be united again. Și că aceste împărății ale Europei nu se vor uni niciodată. Last night we learned that the God of the Bible and the Bible can be trusted.
Și aseară am învățat că Biblia și Dumnezeul Bibliei pot să ai încredere 100% în ei. God has been right for the past 3,500 years. Exactly as that prophecy said, these kingdoms have risen and have fallen. Și Dumnezeu a avut dreptate când a profetizat pentru 3500 de ani toate aceste împărății care vor apărea și vor cădea. We have a question regarding last night's presentation. Am primit o întrebare în ceea ce privește prezentarea de seara trecută. And I encourage you at the end of tonight's presentation, when we pass out these response cards, to write a question about tonight's topic. Și vă încurajez, în timp ce ascultați la subiectul din seara aceasta, să scrieți orice întrebare pe cardurile care s-au dat. It doesn't matter. We're bilingual here, so you can write it in Romanian or in English. Puteți să scrieți fie în română, fie în engleză. The question for tonight, before we begin, is this: how can I prepare for the end? Întrebarea pe care o avem în seara aceasta este cum pot să mă pregătesc eu pentru timpul sfârșitului? This is a difficult question to answer straight away. Este o întrebare greu de răspuns foarte pe scurt. I think that if you come throughout the course of the meetings that we will be having, you will gain a better understanding of how to be ready. Și dacă veți veni seara de seară la prezentările noastre, veți avea o înțelegere mult mai deplină cum ar trebui să vă pregătiți să fiți gata. But if I had to give you an answer right now, Dar dacă ar trebui să vă dau un răspuns pe loc, I would have to say the best thing for you to do right now to be ready ar trebui să vă spun, cel mai bun lucru pe care puteți să-l faceți pentru a fi pregătiți is to have a relationship with Jesus Christ. este să aveți o relație cu Isus Hristos. There is nothing better than that you can do right now to be ready. Nu există nimic mai bun decât a avea o relație cu Isus Hristos pentru pregătirea pentru timpul sfârșitului. Prophecy is an amazing thing, Profeția este un lucru uimitor, but its purpose is to bring you into a deeper relationship with God. dar scopul profeției nu este altul decât de te a aduce într-o relație mai adâncă cu Dumnezeu. Tonight we're continuing this theme, În seara aceasta continuăm tema pe care am început-o. and the title for tonight's message is The Return of the King. Is this the end? Titlul prezentării este Întoarcerea împăratului. Este acesta sfârșitul? Let's find out tonight what Jesus himself says about what the world will look like just before he comes Și again. în seara aceasta vom studia amănunțit ceea ce Isus Hristos însuși a spus că vor fi evenimentele cu care se va încheia lumea aceasta. People have always been interested in just how the world will end. How is it all going to come to an end? Lumea a fost întotdeauna curioasă și fascinată de modul în care lumea aceasta se va încheia. Some people think, with this whole global warming situation, our world isn't going to last very long. Și mulți gândesc că este vorba de încălzirea aceasta globală, climaterică. Some people think that if one of the terrorist organizations gets their hands on a couple nuclear bombs, that's it. Alții cred că dacă o organizație teroristă va pune mâna pe arme nucleare, sfârșitul va veni. Some people think, you know what? There will be a day when we will run out of water and run out of food. Alții cred că sfârșitul va veni când nu vom mai avea resurse de apă și de mâncare. Still others believe that at some point in the future, this big asteroid from space is going to come flying around and impact Earth, and that's going to be the end of us. Alții cred că de fapt sfârșitul Pământului va veni prin impactul cu un asteroid care este undeva în afară în atmosferă. Many of us have bigger things to worry about in our lives right now than this. Mulți avem lucruri mult mai importante de care să ne îngrijorăm decât acestea. Many of us are struggling to keep a job and to make sure that we can provide for our families. Mulți ne luptăm cu îngrijorarea de zilei de mâine în ceea ce privește munca noastră, cu ce ne vom întreține familia. Some of you may be experiencing family problems, issues in your families. Poate mulți dintre noi în seara aceasta ne confruntăm cu probleme familiare. Some of you, God forbid, some of you may have lost a loved one in your family recently. Poate cineva a pierdut recent pe cineva în familie. And that's very tough to go through. Și aceasta este o situație foarte dificilă prin care trebuie să treacă. And the world that we live in isn't a very easy place to live in. Lumea aceasta nu este un loc prea ușor în care îți poți trăi. Many of us live in a situation that isn't easy to deal with.
Și mulți trăim în situații care sunt dificile și avem nevoie de foarte multe aptitudini ca să putem să trecem peste lucrurile acestea. Many of us want this world to just end. I just Și want it mulți over doresc with. ca lumea aceasta să se încheie. We want a better world. Și ne întrebăm, ce-i cu lumea aceasta? There's good news. Iată vestea cea bună. A better world is coming. O lume mult mai bună decât aceasta vine curând. But how will this world end? Dar cum se va încheia lumea, pământul acesta? The disciples were walking with Jesus one time up on the side of a mountain. Ucenicii se plimbau cu Iisus Hristos pe munte într-una din zile And they were looking over the valleys and looking at the glorious city of Jerusalem. și privind de pe înălțimea muntelui la gloria cetății Ierusalim, de la baza. And Jesus is telling them, look, I'm going, but I'm going to be coming again. Și Iisus le spune în conversația lor, eu plec, dar mă voi întoarce curând. And the disciples asked the question we all would have asked if we were there. Și ucenicii pun întrebarea firească pe care toți am fi pus-o. Jesus, tell us, how do we know when it's going to be the time for you to come? How will we know? Și întrebarea este, Iisus, cum vom ști noi? Cum vom ști exact când vei veni? Jesus begins to give a detailed account of what to expect before he comes again. Și Iisus Hristos trece atunci în revistă amănunțit de evenimentele care se vor întâmpla înainte de venirea sa. Which, if you remember last night, was that rock that came and smashed the statue to pieces. Și aceasta aseară a fost ilustrată prin piatra care a venit și s-a desprins și a sfărâmat totul. Did you know that the second coming of Christ is the most talked about event in the New Testament? Știați că a doua revenire a lui Iisus Hristos este subiectul cel mai discutat în Noul Testament? 1 out of 25 verses has to do with the second coming of Christ. Și unul din fiecare 25 de versete are de-a face cu a doua venire a lui Iisus Hristos. Do you think that this is an important topic? Credeți deci că acesta este un subiect important? Christ spent more time talking about this event than anything else while he was on this Iisus earth. Hristos a petrecut mai mult timp în a discuta despre acest eveniment decât despre orice alt subiect din Scriptură. And so tonight we are going to look in Matthew chapter 24. În seara aceasta vom face o incursiune în Matei, capitolul 24. We're going to look at 7 specific signs that Jesus says will happen before his return. Și vom privi la 7 semne specifice de care Iisus Hristos spune că se vor întâmpla înainte ca El să vină. The first one is this: Primul semn, political strife and conflict. Nation will rise against nation. prima este confruntări politice. Națiune, popor se va ridica împotriva unui popor. Matthew chapter 24 verse 7 says this: For nation will rise against nation and kingdom against kingdom, and there will be famines, pestilences and earthquakes in various places. Un neam se va scula împotriva altui neam și o împărăție împotriva altei împărății. Și pe alocurea vor fi cutremure de pământ, foamete și ciumi. The 20th century, Secolul 20. not the 21st. We're talking about the 20th century, the one that passed, Vorbim de secolul care a trecut. was the bloodiest century this world has ever known. Out of 20, it was the bloodiest. Din cele 20 de secole care s-au scurs, a fost cel mai sângeros secol cunoscut de om. In World War I, 20 million people died. În primul război mondial, 20 de milioane de oameni și-au pierdut viața. Can you comprehend that number? 20 million people? Vă dați seama ce număr este acesta, 20 de milioane. World War II, Al doilea război mondial, 50 million people died. 50 de milioane de oameni au murit. World War III, Al treilea război mondial, we don't know yet. încă nu știm câți. You're waiting for a number, right? We don't know yet. But if we're not careful, what can happen? Încă nu știm numărul, dar dacă nu suntem atenți, ce se poate întâmpla? You know, I just read actually in the news that a couple weeks ago, I think it was last Saturday, the Pope was touring the northern part of Italy. În săptămâna trecută, Papa de la Roma făcea un turneu, o vizită în partea de nord a Italiei. I remember he was saying that the situation that we have right now in the world with ISIS and Syria and all the other, just to name a few. El se referea la organizațiile teroriste care există la ora actuală în lume, ca de exemplu ISIS în Siria. He said we should weep. Spune că ar trebui să plângem.
He says we are on the doorstep of World War III. Spune că această situație ne pune pe pragul celui de-al treilea război mondial. How many lives is this world war going to take? Câte vieți va lua oare acest al treilea război? First Thessalonians chapter 5 verse 3 says this, for when they say peace and safety, then sudden destruction comes upon them. 1 Tesaloniceni, capitolul 5, versetul 3 spune, atunci când vor spune pace, pace și liniște, atunci o distrugere rapidă va veni peste ei. This global war on terrorism Războiul acesta global împotriva terorismului has completely rewritten the rules. a făcut ca să se rescrie toate regulile care s-au cunoscut până acum. Let's face it. Să privim în fața această problemă. People don't feel safe anymore. Oamenii nu se mai simt în siguranță. Even here in the United States. Chiar aici, pe tărâm american, They took a poll here because Obama said that he's going to be going after ISIS in Syria now, and they took a poll to see how many Americans feel safe about being in America. datorită afirmației președintelui Obama că vor lupta împotriva acestei organizații ISIS, s-a făcut un sondaj pentru americani să vadă câți se simt în siguranță sau când sunt de acord cu aceasta. The survey said that people today feel no more safe than right after September 11th. Și acest sondaj a arătat oamenii nu se simt astăzi mai în siguranță decât s-au simțit după septembrie 11, 2001. Nothing's changed. Nimic nu s-a schimbat. And sadly, the situation will not get better. Și din păcate, situația noastră nu se va îmbunătăți. There are wars, Sunt războaie and there will continue to be wars. și vor continua să existe războaie. This is the world we live in today. Aceasta este lumea prezentă în care trăim. And this is one of the signs that Jesus said is going to happen. Expect it just before he comes again. Și acesta este unul dintre semnele pe care Iisus Hristos spune că se vor întâmpla înainte de revenirea Lui. Another sign he talks about is famines. Al doilea semn este foametea. Matthew chapter 24 verse 7, there will be famines. Matei 24:7 spune, va fi foamete. Look at this. 57 million people die each year because of starvation. Statisticile arată că 57 de milioane de oameni mor în fiecare an datorită foametei. That's 156,000 people die every day. Today, that's how many people died. Asta înseamnă că 156.000 de oameni mor în fiecare zi. Astăzi au murit atâția oameni de foamete. 60% of this world's population, what are we, 7 billion of us now? 60% of us, that's over half, are starving and malnourished. 60% dintre oameni care trăiesc pe planetă la ora actuală sunt subnutriți. 20% will end up starving. Și 20% vor încheia viața prin foamete. How many of you actually knew about this stuff? Câți ați cunoscut această statistică? Doesn't this make you feel lucky to be where you are? Nu vă face aceasta să vă simțiți norocoși acolo unde sunteți, în situația pe care o aveți? I just want to talk about this bottle right here that I can drink at any time I want during this service. Și aș vrea să vorbesc puțin despre sticla aceasta de apă pe care pot să o beau oricând în timpul serviciului. And right here in our own backyard in California, În California, there are people that don't have water. They turn on the tap and there's no water. sunt oameni care atunci când dau drumul la robinet nu au apă. I remember reading, this was just a couple weeks ago, that the police were going around neighborhoods and if they saw you misusing water, they would fine you on the spot, $500. Și în urmă cu 2 săptămâni s-a dat vestea că poliția umblă din cartier în cartier pentru a găsi cei care folosesc în mod greșit apa și dacă te prinde îți dădea o amendă de $500. I remember reading about women who were so desperate to have a shower that they would drive to a gas station and take water in their hands just to wet their hair. Am citit despre femei care au fost atât de disperate de a face un duș dimineața, încât conduceau până la o stație de benzină ca să poată să dea drumul la apă să-și ude părul. And this is happening right here, just in our own backyard, not somewhere else around the world. Și asta se întâmplă chiar în vecinătatea noastră, nu undeva departe în lume. And I have a bottle of water sitting right here, and it's actually cold too. Thank you for whoever put that here.
Și iată, am aici chiar în fața mea o sticlă cu apă rece. Sources tell us that when the population of the world starts to outpass the amount of food that we're producing, we're going to have a serious problem. Și oamenii de știință ne spun că atunci când populația acestei planete va depăși resursele de alimente pe care le avem, planeta aceasta va avea probleme foarte mari. As you can see there, we are right at the crosshairs of where this is about to get really bad. Și dacă priviți pe această imagine, creșterea populației și cu terenurile agricole sunt exact la încrucișare unde lucrurile pot să devină foarte periculoase. Because many of you know that in order to keep up with the food demand, they're starting to rely on genetically modified foods. Mulți cunoaștem faptul că pentru a putea menține resurse alimentare ale întregii populații de pe lumea aceasta, este nevoie de alimente să fie modificate genetic. We're running into a problem. Too many people, too little food, real food. Și problema pe care o avem este prea mulți oameni și prea puțină mâncare nutrițională. The population data sheet from 2010 gives this statistic. Și statistica populației din 2010 spune ultimele știri. They say every second of every day 4.5 people are born in the world. Și această statistică arată că în fiecare secundă 4,5 oameni se nasc. Let's round that to the next whole number. Let's say 5 people every second. That's 5. Every second, 5 people are being born around the world. Și dacă rotunjim numărul acesta la 5, gândiți-vă în fiecare secundă, 5 se nasc în fiecare secundă. But there are only 1.8 people dying around the world. Dar numai 1,8 oameni mor în fiecare secundă. Let's say that's 2. Hai să rotunjim la 2. If you subtract 2 from 5, you get 3. Dacă scădem 2 din 5, rezultatul este 3. So every second, there are 3 more mouths to feed on this earth than there were Și a second ago. în fiecare secundă sunt 3 guri în plus care trebuie hrănite decât a fost secunda antecedentă. In one day, that translates, just in one day, today, while we were here, 230,000 more people were born. Deci astăzi, în ziua de astăzi, s-au născut 230.000 de oameni în plus, guri care trebuie hrănite în plus, numai astăzi. How in the world do we feed these people? Cum este oare posibil să putem să hrănim acești oameni? Another one of these signs that Jesus said is going to happen is pestilences. Un alt semn de care Iisus Hristos l-a prezis a fost ciumi. He says there will be famines and pestilences and earthquakes in various places. Matei 24:7 ne spune vor fi foamete, vor fi ciumi, vor fi cutremure în locuri diferite. Now the word pestilences is a fancy word for meaning plague or strange disease according to the dictionary. Cuvântul acesta, ciumă, înseamnă de fapt o plagă, înseamnă o boală foarte ciudată. You know, we have a lot of technology today, but we have a lot of diseases that we don't have cures for. Deși avem foarte multă tehnologie la dispoziția omului, sunt foarte multe boli pe care nu putem să le vindecăm. Look at this next list that I'm going to put up on the slide, and I want you to tell me which one you've heard of most recently in the news. Și aș vrea să pun o listă de boli pe ecran și să-mi spuneți care este boala de care ați auzit cel mai mult în ultima vreme. Exactly. The Ebola virus. Virusul Ebola. When the Americans went over to Africa, they were shocked at how bad this disease got. Și când americanii au mers în Africa de Nord, au fost șocați ce au găsit acolo. Did you know that the World Health Organization, I'm just looking at AIDS now, just beside Ebola. The World Health Organization says that in 20 years we are going to double every AIDS and Ebola death. Every 20 years we're going to be doubling the deaths. Și Organizația Mondială a Sănătății spune că în următorii 20 de ani vom dubla rata de moarte pentru fiecare din bolile acestea, SIDA și Ebola. We're talking about millions of people dying from these diseases that we don't have a cure for yet. Și aceasta de fapt se transpune în milioane de oameni care vor muri pentru că nu avem încă un tratament pentru aceste boli. You know, I just remember there's
there's some sort of disease going around here in America with little kids. Isn't that right? With a respiratory problem. That's getting a little out of hand as well, isn't it? În Statele Unite a apărut o boală respiratorie virală în rândul copiilor care a început să decimeze copiii care au de fapt sistemul imun slăbit. Many people say the reason we have some of these diseases is because of us, because we're polluting. Și mulți spun că motivul principal pentru care există aceste boli este poluarea. Many places the water we can't even drink it because it's there but it's not clean enough. În multe locuri, țări din lumea aceasta, există apă, dar nu este potabilă datorită mizeriei care este în ea. It's just signs that Jesus is coming soon. Este încă unul din semnele că Iisus Hristos revine curând. The next one is the increase of natural disasters, especially earthquakes. Iisus Hristos prezice apoi că se vor crește dezastrele naturale, ca de exemplu cu tremurele. Matthew 24 verse 7, and there will be earthquakes in various places. Matei 24:7 spune vor fi cu tremure în locuri diferite. We have seen a tremendous increase in the number of earthquakes, haven't we? Și cu toți suntem martori la creșterea dramatică a numărului de cutremure care sunt pe glob. Right now, every year we have about 6,000 major earthquakes around the world. Dacă până acum erau aproape 6.000 de cutremure majore pe an în lume, We're not talking about anything less than 6.0 on the Richter scale. și These are vorbim big. de cutremure care nu sunt mai mici de 6 pe scara Richter, So far, we've lost about 1.5 million people have died because of earthquakes. și până acum, datorită acestor cutremure, au murit cam 1.500.000 de oameni. And I want you to look at this graph right here. Și vă rog să priviți la această statistică. I don't think, you might be able to see it, but it's a graph from 1920 all the way to 2008. Și această statistică cuprinde anii dintre 1920 și 2008. And this is a graph of all of the earthquakes that are of 6.0 magnitude or greater in the world. Și pe această statistică sunt cuprinse numai cutremurile care au fost mai mari, 6 sau mai mari de 6 pe scara Richter. Can someone notice anything odd about this graph? Observați ceva ciudat în ceea ce privește această grafică? I have a feeling, now it doesn't include from 2008 to 2014, what is that, another 6 years, but I can imagine that is probably going through the roof. Deși nu avem ani dintre 2008-2014, încă 6 ani de zile, bănuiesc că de fapt numărul acesta crește și mai mult. Luke also adds something very interesting to this part of the prophecy in Luke's account. Apoi să privim la o parte interesată din această profeție. Luke chapter 21, verse 25 says, "And there will be signs in the sun, in the moon, in the stars, and on the earth distresses of nations, with perplexity." Now look at this part. "The sea and the waves roaring." Vor fi semne în soare, în lună și în stele, și pe pământ va fi strâmtorare printre neamuri, care nu vor ști ce să facă la auzul urletului mării și al valurilor. Remember this picture? Vă aduceți aminte de aceste imagini? All over the world, we are seeing pictures like this almost on a constant basis. Peste tot în lume vedem asemenea imagini aproape în mod constant. Let me ask you, in over the past year or 2 years, I want to ask you if you have heard of one or more of these things in the news. Aș dori să vă întreb dacă în ultimul an de zile ați auzit cel puțin o dată la buletinul de știri despre una din veștile acestea de dezastre naturale. Hurricanes. Uragane, Did you hear about tsunamis? tsunami, Did you hear about tornadoes? tornade, Absolutely. What about volcanoes? dar vulcani care au erupt. Did you know that one actually erupted a few hours ago in Japan? Ați auzit că în Japonia, în urmă cu câteva ore doar, unul din acești vulcani a erupt? There was a facility on the top of that volcano and it got covered in ash, thick ash. Și una din clădiri care era construită chiar pe acest vulcan a fost acoperită în întregime de cenușă. How about this one? Forest fires. Ați auzit de focuri în păduri? Again, California is, I think even here Oregon. in Oregon, there are forest fires and they are out of control.
În California, să nu menționăm, în Oregon și în Washington, focul acesta care au ieșit de sub controlul omului. All of these things are taking a toll on the earth and our food and our houses. Și toate aceste evenimente climaterice și evenimente de dezastre naturale taxează, de fapt, viața pe acest pământ. How long do you think the world is going to last with all of these things happening? Cât credeți că va mai dura lumea și viața pe acest pământ cu toate aceste evenimente? Another sign that Jesus talks about is the moral decay of society. Un alt semn despre care Iisus Hristos vorbește în 24:37. Jesus compares the time that we're living in, or the time at the end, with the time of Noah. He says this: "But as the days of Noah were, so also the coming of the Son of Man be. For as in the days before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage, until the day that Noah entered the ark, and did not know until the flood came and took them all away. So also will the coming of the Son of Man be." Iisus Hristos, referindu-se la decăderea morală, în Matei 24:37 la 39, spune următoarele, comparând totul cu evenimentele în timpul lui Noe. Cum s-a întâmplat în zilele lui Noe, Aidoma se va întâmpla și la venirea Fiului Omului. În adevăr, cum era în zilele dinainte de potop, când mâncau și beau, se însurau și se măritau, până în ziua când a intrat Noe în corabie și n-au știut nimic, până când a venit potopul și i-a luat pe toți. Tot așa va fi și la venirea Fiului Omului. Just before the coming of Jesus Christ, Imediat înainte de revenirea lui Iisus Hristos, people are going to be having a great time, oamenii se vor distra pe deplin, but they will have zero time for God. dar nu vor mai avea timp deloc pentru Dumnezeu. 2 Timothy expands on this, and I want to read and listen carefully to each of these characteristics. 2 Timothy chapter 3, verses 2 to 5 says, "People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient." Abusive. I just want to stop there for a second with all this football stuff that's going on in the news. It's everywhere. Disobedient to their parents, ungrateful, unholy, without love, unforgiving, slanderous, without self-control, brutal, not lovers of the good, treacherous, rash, lovers of pleasure rather than lovers of God, having a form of godliness but denying its power. A doua Timotei, capitolul 3, versetele 2 la 5, citim următoarele. Căci oamenii vor fi iubitori de sine, iubitori de bani, lăudăroși, trufași, hulitori, neascultători de părinți, nemulțumitori, fără evlavie, fără dragoste firească, neînduplecați, clevetitori, neînfrânați, neîmblânziți, neiubitori de bine, vânzători, obraznici, îngânfați, iubitori mai mult de plăceri decât iubitori de Dumnezeu, având doar o formă de evlavie, dar tăgăduindu-i puterea. And the Bible predicts that in the last days, people will love anything that excites them. Biblia prezice că în ultimul timp, chiar înainte de venirea lui Iisus Hristos, de sfârșitul timpului, oamenii se vor agăța de tot ceea ce este plăcere. They will have little to no ethical convictions. Și oamenii se pare că nu vor mai avea niciun pic de convingere etică. There's another sign that Jesus talks about. Un alt semn de care vorbește Iisus. Christ warned about false Christs and false prophets just before the end. Iisus Hristos îi previne pe oameni de Hristos mincinoși, profeți mincinoși. Matthew 24 again, "Then if anyone says to you, look, here is a Christ, or there, do not believe it. For false Christs and false prophets will rise and show great signs and wonders to deceive, if possible, even the elect." Și Iisus Hristos le spune ucenicilor, căci se vor scula Hristos mincinoși și proroci mincinoși, vor face semne mari și minuni până acolo încât să înșele, dacă va fi cu putință, chiar și pe cei aleși. Today, sadly, the religious world is full of false teachers. Din păcate, lumea religioasă de astăzi este plină de învățători mincinoși. Religion has become a very, very lucrative business. Și religia a devenit un business foarte profitabil. Today, the lines between spirituality and entertainment have been confused.
Și astăzi linia de demarcare dintre spiritualitate și distracție, spectacol, nu mai este clară. Many people just want to follow the pastor that is the most appealing. Și mulți oameni vor să urmeze pe pastorul care, de fapt, este cel mai plăcut lor. Many people will follow the pastor that promises them the most things. Îl vor urma cu ochii închiși pe pastorul care le promite orice fel de lucru. And just turn on the TV. There's plenty of them. Și dacă dați drumul la televizor, sunt o mulțime de asemenea. They promise you money, they promise you health, they promise you anything you want. Ei îți promit sănătate, viață, bani, orice îți dorești. Friends, we need to make sure, first and foremost, that we're following the Word of God. Trebuie să fim siguri, frați și surori, și prieteni, că noi urmăm cuvântul lui Dumnezeu. I am here for the next, I don't know how many more nights we have, about 13 more nights, I think, 12 after this. And I'm here to present to you the Word of God. Pentru următoarele 12 seri voi fi în mijlocul dumneavoastră să vă prezint cuvântul lui Dumnezeu. We don't have any light shows or any smoke or lasers in here. Nu avem un joc de lumini, nu avem fumul acela care se ridică la concerte, spectacole. My prayer is that you will meet God during these meetings. Dar rugăciunea mea este că fiecare dintre dumneavoastră să-L întâlniți pe Dumnezeu în timpul acestor adunări. Now, so far, we've been talking about 6 signs. We've covered 6 already. Până acum am vorbit de 6 semne prevestitoare. We have one left. A mai rămas unul singur. Matthew 24, verse 8 says that all these signs that we've been talking about, they're nothing but the beginning of birth pains. Și Iisus Hristos continuă și le spune ucenicilor în 24, versetul 8, Matei 24, 8, următoarele. Dar toate aceste lucruri nu vor fi decât începutul durerilor. About 8 months ago, my wife and I had our first baby. În urmă cu aproape 8 luni de zile, soția mea și cu mine am avut primul copil, ni s-a născut primul copil. By the grace of God, this next Saturday, they will be here with me together. I can't wait. Și prin harul lui Dumnezeu, ei vor fi cu mine împreună sabatul viitor. But I remember it was it was the end of December, and we woke up January 1st of this year. Și mi-aduc aminte cum la sfârșitul decembrie am intrat apoi în ianuarie 1 anul acesta. And Alina had such a big stomach. She was in so much pain. She was like, I want this thing out. Și soția mea avea un abdomen atât de destins încât a spus, abia aștept să scap de acest lucru. So you know what we decided? Young people, they do the foolish things. You know what we decided? Și știți ce am decis atunci? Ca tineri? We decided to go for a walk. Ne-am decis să mergem la plimbare. Because we heard that if you walk, it helps start the process of giving birth. Pentru că am auzit că dacă umbli și faci efort fizic, grăbești procesul acesta de naștere. What we didn't know is that there was a snowstorm outside. Ceea ce n-am știut noi și nu am prevăzut că era o furtună de zăpadă afară. And in Michigan, the snow we were walking through was about this deep. Și deja zăpada era destul de mare. And we walked at night around the entire campus of my university. Huge campus. Și am umblat în seara aceea, ne-am plimbat în jurul întregul campusului universitar. By the time we got back, Când ne-am întors acasă, I was ready to give birth. eu eram gata să nasc. But I remember my wife would have the occasional contraction, but it wasn't very strong. It was every once in a while. Și îmi amintesc că Alina, soția mea, avea contracții rare, nu prea puternice, But that night, dar în seara aceea, noaptea aceea, she started to say, yeah, so I'm feeling something here, and they were contractions. mi-a spus că încep să simt contracții mai dese. And I remember the doctor telling us, you have to pay attention to 2 things when your wife starts to have contractions. Și mi-aduc aminte, doctorul spunându-ne, trebuie să dai atenție la 2 lucruri importante atunci când soția ta are contracții. I had to run and look on a piece of paper because I actually forgot what they were, so I had to run and read what they were. Și pentru că am uitat ce mi-a spus doctorul, a trebuit să mă duc să văd notița pe care mi-am făcut-o. They were, see, I have to even look now. They are timing and intensity. Cei 2 factori care trebuia să dau atenție era timpul și intensitatea.
I knew that my wife was ready to give birth because of timing and intensity. Și eu am știut că soția mea este gata să nască datorită timpului, frecvenței și intensității. When those contractions started to get really close together and they were coming every so often. Și când aceste contracții au crescut în frecvență și s-au apropiat tot mai mult una de alta, And I knew that they were getting stronger and stronger. I was timing them. și când am văzut că aceste contracții devin tot mai puternice, I knew this is the time. I got to go out and shovel my car. și am știut că acesta este timpul nașterii și a trebuit să mă duc să pregătesc mașina. I'm telling you this because some people say the following. Vă spun aceasta pentru că mulți spun următoarele. And I've heard this before. They say, look, we have better technology today. That's why we're hearing about all these natural disasters. We're able to broadcast it around the world easier. Mulți spun că singurul motiv pentru care cunoaștem atât de mult despre toate aceste fenomene climaterice și toate aceste dezastre naturale este pentru că tehnologia ne permite să comunicăm mai repede de la o parte alta a Pământului de aceste evenimente. And you know what? They're right. Și au parțial dreptate. But what I tell them is to look at the timing and the intensity. Dar când le spun să privească la frecvență și la intensitate, If you look at these two things, you will see that this world is starting to go through labor pains. și când privești la acești doi factori, îți dai seama că lumea începe să treacă prin durerile nașterii. But all of these are not the sign that Jesus is right at the door. Dar chiar acestea în sine nu reprezintă semnul că Iisus Hristos este la ușă. This next sign is the sign that the end has come. Și semnul următor este semnul specific care spune că sfârșitul a sosit. How many of you know what it is? Câți dintre dumneavoastră știți care este semnul acesta? It's this. Gospel to all the world. Semnul este când Evanghelia, vestea cea bună, va fi dusă întregii lumi. Of all the signs, this one hasn't been fulfilled yet. Dintre toate semnele, acesta este semnul care nu s-a împlinit încă. Look at this. Matthew chapter 24 verse 14. Jesus himself says this. And this gospel, the one I'm preaching to you tonight, of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all nations, and then the end will come. Iisus Hristos spune, Evanghelia aceasta, Evanghelia care va este prezentată în seriile acestea, Evanghelia aceasta a împărăției va fi propovăduită în toată lumea ca să slujească de mărturie tuturor neamurilor. Atunci va veni sfârșitul. Why does this have to happen first? De ce trebuie acest eveniment, acest semn să aibă loc înainte? God wants every single human being to have the opportunity to either accept him or not. Dumnezeu dorește ca fiecare persoană să aibă oportunitatea să-L accepte sau să-L respingă. Maybe these meetings that you have come to tonight S-ar putea ca aceste întâlniri la care dumneavoastră participați, chiar în seara aceasta, is God's way of giving you that chance. să fie modul prin care Dumnezeu îți acordă această șansă. The gospel is being proclaimed everywhere around the world. Evanghelia este propovăduită peste tot în lume. And it's happening even faster today because of the internet. Și se întâmplă aceasta mult mai rapid datorită internetului. I grew up without internet, but I remember when internet came to my school. Deși am crescut fără internet, îmi aduc aminte când internetul acesta a fost introdus în școală. And now with the way the internet is going, information is going like this around the world. Și datorită vitezei internetului și tehnologiei, informația traversează lumea în secunde. And time is running out. Și timpul este pe sfârșite. The moment the last person on this earth hears about the gospel of Jesus Christ, Și în clipa în care ultima persoană de pe acest pământ aude de Evanghelia lui Iisus Hristos, history is closed. istoria se va încheia. Christ will come to take his children home. Și Iisus Hristos va reveni ca să-și ia copiii acasă. I believe, just looking at all the things that are going around us, I believe that we are living very close to this being fulfilled. Și privind la toate evenimentele din jurul nostru, sunt ferm convins că trăim ultimele clipe ale omenirii. Jesus says, when you see all these things, know that it is near,
at the door. Iisus Hristos ne spune tot așa și voi, când veți vedea toate aceste lucruri, să știți că Fiul omului este aproape, este chiar la ușă. I want to close by telling you about a story about this steamship right here, the Central America. Aș dori să vă spun în încheiere povestea acestui vas cu aburi, Central America. This ship left New York Harbor and was trying to go down on the Atlantic all the way to Panama. Și acest vas a pornit din Golful New Yorkului, trebuia să ajungă până în canalul Panama. Not long after its journey, it got a leak in the bottom of its ship. Și după ce a început călătoria aceasta, a început să aibă o scurgere de apă, prelingere de apă înăuntru. The boat sent out a distress signal, help, SOS, we're sinking, we need help. Și vasul acesta a început să emită semnale SOS. There was a boat that heard the distress signal of this boat and came over to help. Un alt vas a auzit semnalele acestea de pericol și de alarmă și s-a apropiat. He said, look, what can we do? We're ready to help. Tell us what we can do. Let's get this problem solved. Și în comunicarea lor au spus, spuneți-ne exact cu ce vă putem ajuta ca să rezolvăm problema. And you know what the captain of this ship said to that person? Și știți ce a spus capitanul acestui vas? Just stay put. We'll worry about it in the morning, because it was getting a little late in the evening. Zice, stai prin împrejurime și vom discuta de dimineață, pentru că deja e târziu noapte. This is a true story, by the way. Aceasta este o întâmplare adevărată. The other boat messaged back and said, listen, at least we see that your ship is going down. At least give us the passengers you have on board. Let us take the passengers. Cei de pe vasul care a venit să-i ajute au spus, cel puțin dați-ne pasagerii aici, pentru că vedem că începe să vă scufundați. But the captain said, no, just wait until morning. Capitanul a zis, nu e niciun pericol, așteaptă până dimineața. The captain kept trying to call him, and every time the answer was no, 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 no. Și celălalt capitan de pe vasul de salvare continua să-i spună, dăm pasagerii, iar capitanul de pe vasul care scufunda răspundea întotdeauna nu. Eventually, the boat backed off and just waited in the dark to see what they're going to do. Vasul celălalt vas, în cele din urmă, s-a retras ca să vadă ce se întâmplă cu acest. And they watched in the dark as the little lights on that boat were just floating gently on the waves. A privit cum luminile acestui vas pluteau frumos pe valuri. Until about an hour and a half later, dar o oră și jumătate mai târziu, the lights disappeared. Luminile au dispărut. That ship sank. Și vasul acesta s-a scufundat in 1857. În anul 1857. They were carrying on board 21 tons of gold. Și pe vasul acesta erau 21 de tone de aur. They found that gold and eventually the man who found it got $40 million for it. Aurul a fost recuperat pentru $40 de milioane a primit pentru el. But what's incredibly sad about this story Dar ceea ce este foarte trist despre această întâmplare is because 580 innocent people died este faptul că 580 de oameni nevinovați au murit în noaptea aceea because of a decision. datorită unei singure decizii. The second coming of Christ can and will surprise many people. Într-adevăr, a doua venire a lui Iisus Hristos va surprinde pe mulți oameni. But it won't surprise people who know it's coming. Dar nu va surprinde niciodată pe cei care știu că aceasta vine. Who look around and say, you know what? It's time. I got to make a decision now. Cei care Jesus is privesc în coming. jur la evenimente și spun, trebuie să fac o decizie acum, timpul e pe sfârșit. Paul says the second coming of Christ is good news. Look at what he says in Titus chapter 2 verse 13, looking for that blessed hope and glorious appearing of our great God and Apostolul Savior Pavel ne Jesus spune în Christ. Tit 2:13, privind pentru această speranță binecuvântată și pentru apariția glorioasă a Marelui nostru Dumnezeu. If you find that your life is dark and you're suffering right now, Dacă găsești că viața ta acum este în întuneric și suferi, look up. privește în sus. Jesus is on his way. Isus este gata să vină He's going to be here very, very soon. și va reveni foarte curând. He's going to take all that pain away. He's going to give you a fresh start. El va îndepărta această durere și îți va da un început nou.
Nothing is more important than your decision here on this earth to be in God's kingdom when it comes. Și nimic nu este mai important decât decizia ta acum de a fi pregătit pentru atunci când Iisus Hristos revine. I don't know what you have to do to make that decision. Nu știu exact circumstanțele noastre personale și de ceea ce este nevoie pentru a face o decizie personală. I know, I'm looking out across the room and I know that each one of us are on our own spiritual journeys, wherever that is. Și privind la fiecare dintre dumneavoastră îmi dau seama că fiecare avem călătoria noastră spirituală. Some of you may have never even thought about giving your lives to Jesus Christ. Și poate mulți nici măcar nu ați conceput sau nu concepe să vă dați viața lui Iisus Hristos. Some of you may have given your lives to Jesus Christ in the past, Poate mulți v-ați predat lui Dumnezeu în trecut, but you don't live the way in which you believe that He's coming back again. dar viața ta nu arată faptul că tu crezi că El revine curând. The beautiful thing about the gospel is this. Cel mai frumos lucru despre Evanghelie este următorul. It's so easy to accept Jesus Christ. Este atât de ușor de a-L accepta pe Iisus Hristos. You can do it right now sitting in your very seats. Și poți să o faci chiar acum când stai pe locul tău. Just open your hearts and just in your mind say, God, I want to be ready when you come. De tot ceea ce ai nevoie este să deschizi inima și să spui în mintea ta, Doamne, sunt gata pentru revenirea ta. Is that your prayer this evening? Este aceasta rugăciunea ta. I'm going to invite at this time for our ushers to hand out the response cards that we have for this evening. Voi ruga pe diaconi să dea acum cardurile pentru răspunsuri. Each night we have these response cards, and it's a way of you responding to the messages each night. Și în seara aceasta cardurile vor fi înmânate ca de obicei pentru a vedea care este răspunsul dumneavoastră la apel. Like always, we would like for you to put a number of the number of meetings you've been coming to in the top, one of the top corners of this card. Și pe unul din colțurile de sus ale cardului vă rog să puneți numărul serii. The reason we do this is because towards the end we're going to be giving away gifts and wonderful things, and we want to be able to see who's been coming and maybe give bigger prizes to those who have been coming every night. Și motivul pentru care dorim să puneți numărul acolo este pentru că la sfârșit vom da anumite premii pentru cei care au venit de mai multe ori. Check the first if the teaching was clear tonight and it was a blessing to you. Vă rog să bifați prima căsuță dacă învățăturile din seara aceasta au fost foarte clare pentru dumneavoastră. Check the second one if you have a response to tonight's message. Bifați a doua căsuță dacă aveți un răspuns la mesajul din seara aceasta. If you have never accepted Jesus Christ and you want to and you're thinking about it, just mark that there on Și that dacă line. niciodată nu l-ai acceptat până acum în viața ta pe Iisus Hristos, bifează această căsuță. The next one, if you have a question about tonight's study, check that and write your questions on the back. A treia căsuță este dacă ai o întrebare despre tema din seara aceasta, te rog să o scrii pe spate. And finally, if you would like a visit from the pastor or one of the team here at the church, we would be more than happy to visit with you. Bifează, te rog, a patra căsuță dacă dorești să fii vizitat de pastor sau de echipa care prezintă această evangelizare. Don't forget to write your name. It's a way of us keeping track of how many people are coming. Vă rog să vă scrieți numele ca să putem să știm câte persoane au venit. And also your personal information there. If you are a member, you can just write member and that's okay. Și de fapt, de altfel, pe lângă nume și informația unde vă putem contacta. Dacă sunteți membru, scrieți doar membru. We're going to give you just a few moments while the music plays for you to do that. Și în timp ce pianul va prezenta o cântare, va intona o cântare, vă rugăm să completați aceste carduri. And in a moment we'll have our closing song and we'll close this evening with Și apoi, prayer. în curând, după aceasta, vom încheia cu cântarea de închidere. God bless you.